Bine v-am găsit, da, la un nou webinar organizat de Colorful HR. După cum știți, ne vedem în fiecare sfârșit de lună, da, ultima joi din lună, cu modificările legislative apărute în ultima perioadă. Da? Noi suntem Colorful HR, suntem pe piață de 20 de ani, oferim servicii de resurse umane, de soft de salarizare, soft de administrare de personal, da? Externalizarea serviciilor de salarizare și administrare de personal, recrutare și consultanță, unde reprezentanții sunt aici alături de voi. Da? Eu sunt Mihaela Colesnic, sunt managerul departamentului de consultanță, alături de mine este Cristina, da? Consultant senior în departament. Astăzi vom vorbi despre tot ce s-a întâmplat în ultima lună, respectiv ianuarie. Știm cu toții că suntem... Aprilie, mă scuzați. Am rămas la ianuarie eu. Da, vorbim despre diurne, despre legea pensiilor, da, despre șomajul tehnic decontat, da, în urma conflictului din Ucraina și o las pe Cristina să preia, da? Ok. O să începem prezentarea. A trecut succint tot ce s-a întâmplat în luna aprilie, după care discutăm pe marginea subiectelor pe care le avem în cadrul webinarului. Adică dacă aveți întrebări, puteți ori să ridicați mânuța, ori în secțiunea de Q&A să puneți întrebări sau pe chat. Da? Ce, nu știu, nu are legătură cu webinarul, eventual le notăm și vă răspundem ulterior, așa cum am mai procedat și în webinarele trecute. Exact. Ok. Cum menționam că sperăm să vă răspundem la toate întrebările, dar sunteți destul de mulți astăzi înscriși. Da. Undeva la 400 și dacă nu reușim, ne auzim pe mail. O să vă spun acum despre ce vorbim în cadrul webinarului. Avem legea 72 pe 2022 privind amnistia diurnelor. Vorbim despre noul tratament fiscal aplicabil diurnelor, modificările aduse concediului și indemnizații pentru îngrijirea copilului bolnav. Avem aici un nou tip de concediu medical. Legea 74 pe 2022 privind modificarea legii pensiei. Vorbim despre noile valori aplicabile etichetelor de masă culturale și de creșă. La fel avem legea 76 pe 2022, la fel modificări la legea pensiei. Vorbim despre ordonanța de urgență 36 pe 2022 privind șomajul tehnic referitor la conflictul armat din Ucraina. Avem și un proiect de lege privind modificarea legii solvenței. Noul model al certificatelor de concediu medical, unde veți vedea, avem două tipuri noi de concediu medical și ce modificări sunt aduse normelor de aplicare a concediilor medicale. Da? Ok, începem cu legea 72 pe 2022, amnistia datoriilor fiscale rezultate din reîncadrarea diurnelor în venituri salariale. Da? Avem aici legea care a intrat în vigoare din 3 aprilie 2022 și a fost adoptată pentru anularea unor obligații fiscale și pentru modificarea unor acte normative și prevede o nouă amnistie pentru obligațiile fiscale principale și accesorii stabilite în astfel de cazuri, dar și clarificarea ale regimului fiscal aplicabil diurnelor. Astfel, obiectul amnistiei constă în anularea obligațiilor stabilite de organele fiscale ca urmare a reîncadrării indemnizațiilor acordate pentru delegarea, detașarea angajaților sau pentru desfășurarea activității pe teritoriul altei țări, în venituri de natură salarială, cele care au fost astfel stabilite începând cu 1 iulie 2015 și până când a intrat această lege în vigoare. Din 3 aprilie 2022 a intrat în vigoare. Și astfel anularea se va face din oficiu de către organul fiscal competent prin emiterea unei decizii de anulare a obligațiilor fiscale care se comunică, bineînțeles, contribuabilului. Sumele încasate astfel vor fi restituite contribuabilor la cerere
însă cu respectarea termenului de prescripție, care va curge de la data de 3 aprilie 2022, când a intrat legea 72 în vigoare. Această procedură de aplicare a amnistiei se aprobă prin ordin al Agenției Naționale de Administrare Fiscală din România, ANAF, care se emite în termen de 30 de zile de la data intrării în vigoare a acestei legi. Și totodată această lege mai prevede că încadrarea sumelor acordate sub formă de diurnă ca venituri salariale va fi posibilă pe viitor, adică odată cu intrarea în vigoare, numai în urma constatărilor realizate de organele competente din cadrul Inspecției Muncii. Astfel, autoritățile fiscale nu mai au dreptul să aprecieze în mod direct că aceste sume primite sub formă de indemnizații pentru delegare, detașare, ar putea reprezenta venituri de natură salarială, ci doar în urma unor controale efectuate în acest scop de inspecția muncii. Dacă ați fost sancționați de ANAF și s-au reîncadrat sumele, anularea se va efectua din oficiu în urma unei decizii de anulare a obligațiilor, da? De către ANAF. Și mai departe, de acum înainte, ANAF nu va mai avea autoritatea de a reîncadra sumele decât în urma constatării neregulilor de către Inspecția Muncii. Da? Deci vine Inspecția Muncii, controlează, constată neregule, apoi cheamă și reprezentanții ANAF pentru a reîncadra sumele. Exact. Da. Aici s-a întâmplat acest lucru mai ales pentru zona industriei de transport, unde au fost multe situații de genul acesta, în care diurnele au fost încadrate ca venituri salariale și în urma contestațiilor făcute de respectivele societăți au decis că va interveni această amnistie fiscală. Da. Ok, și acum să vorbim și despre noul tratament fiscal al diurnelor, da? Care este prevăzut tot în legea 72 pe 2022. Da? Se modifică astfel prin legea 72 și tratamentul fiscal aplicabil indemnizației de delegare, indemnizației de detașare, indemnizației de detașare transnațională, precum și a prestațiilor suplimentare primite de salariați în baza clauzei de mobilitate. Da? Deci aici o noutate, da. Exact. Clauza de mobilitate nu era inclusă, nici partea cu detașarea transnațională, da? Da, astfel. Atenție că dacă aveți contracte cu clauză de mobilitate, da, acestea se raportează la noul tratament fiscal, da, pe care o să-l descrie Cristina. Exact. Trebuie să ținem cont că acest tratament fiscal se va aplica începând cu veniturile aferente lunii mai 2022, deci tot ce se întâmplă după 1 mai 2022, se introduce un plafon suplimentar pentru sumele acordate angajaților și scutite de la plata impozitului pe venit și a contribuțiilor sociale obligatorii. Astfel, potrivit noilor prevederi, acestea nu trebuie să depășească de 2,5 ori valoarea indemnizației stabilite pentru salariații instituțiilor publice și contravaloarea 3 salarii de bază pentru locul de muncă ocupat de salariatul respectiv, raportată la numărul de zile lucrate în luna respectivă și multiplicată cu numărul de zile în care activitatea este desfășurată în altă localitate sau în străinătate, respectiv în străinătate. Deci, practic, ne uităm la două plafoane, da? Avem 2,5 ori valoarea indemnizației, la fel cum era și până acum, pentru salariații instituțiilor publice și, la fel, să nu fie mai mare de 3 salarii de bază brute pentru locul de muncă ocupat. Da? Deci, practic, avem pentru fiecare salariat sau pentru fiecare categorie de salariați, dacă avem grupe, da? Sau trepte, plafon separat. Da? Deci aici trebuie să ne modificăm aplicațiile de salarizare astfel încât să reflecte noile prevederi. Da? La fel, suma se va raporta la numărul de zile lucrate în luna respectivă, multiplicată cu numărul de zile în care activitatea este desfășurată în altă localitate sau în străinătate. Da? Deci atenție că diurna se acordă doar dacă pleci în altă localitate sau în străinătate. Da? Bineînțeles, exact, cu respectarea cu respectarea plafoanelor, da? 2,5 ori 20 de lei în România sau valoarea
în străinătate potrivit hotărârii de guvern, da? Sau 3 salarii de bază corespunzătoare salariatului respectiv, da? Care pleacă. Avem și cum prevede textul de lege în codul fiscal, în țară, de 2,5 ori nivelul legal stabilit pentru indemnizație prin hotărârea guvernului, pentru personalul autorităților și instituțiilor publice, limita 3 salarii de bază corespunzătoare locului de muncă ocupat sau în limita 3 remunerații prevăzute în raportul juridic pentru administratori. Exact, da. Da? Și în străinătate, la fel, ținem cont de HG 518 pe 1995, acolo unde sunt prevăzute diurnele pentru fiecare țară, și la fel de 2,5 ori nivelul legal stabilit pentru diurnă prin hotărârea guvernului, pentru personalul român trimis în străinătate, pentru îndeplinirea unor misiuni cu caracter temporar, în limita a 3 salarii de bază corespunzătoare locului de muncă ocupat, sau în limita a 3 remunerații prevăzute în raportul juridic, după caz, pentru, cum spuneam, administratori. Acest plafon aferent valorii a 3 salarii remunerații se calculează prin raportarea celor 3 salarii la numărul de zile lucrătoare din luna respectivă, iar rezultatul se multiplică cu numărul de zile din perioada de delegare, detașare, desfășurarea activității în altă localitate, în țară sau în străinătate. Da? Ca și formulă de calcul, salariul brut al angajatului respectiv, ori 3, ori numărul de zile pentru care se cuvine diurna, împărțit la numărul de zile lucrătoare din lună, din luna respectivă. De fapt, e maximul dintre 2,5 și salariul brut, da? Minimum, mă scuzați. Da. Bun. Ok. Vorbim mai departe despre modificările aduse concediului și indemnizației pentru îngrijirea copilului bolnav. Am avut legea 73 pe 2022, care a adus modificări ordonanței de urgență 158 pe 2005 privind concediile și indemnizațiile de asigurări sociale de sănătate. Da? Astfel, la articolul 26 din ordonanță, referitor la concediul medical de îngrijire a copilului bolnav în vârstă de până la 7 ani, iar în cazul copilului cu handicap pentru afecțiunile intercurente, până la împlinirea vârstei de 18 ani, se introduce un nou aliniat care are următorul cuprins, și anume în cazul copilului pentru care s-a dispus măsura carantinei sau a izolării în condițiile legii 136 pe 2022, pe 2020, nu știu, scuze, republicată, cu modificările și completările ulterioare, asigurații pentru care nu se dispune măsura carantinei sau a izolării au dreptul la concediu și indemnizație pentru supravegherea și îngrijirea copilului în vârstă de până la 18 ani. Da? Acest tip de indemnizație se acordă în baza certificatului medical eliberat de medicul curant sau de medicul de familie care a luat în evidență și a monitorizat aceste persoane pentru o perioadă stabilită în funcție de evoluția bolii și durata monitorizării. Durata de acordare a acestui concediu medical va fi corespunzătoare numărul de zile calendaristice aferente duratei concediului medical stabilit de medicul curant sau, după caz, de medicul de familie, iar cuantumul brut al acestei indemnizații este de 100% din baza de calcul și se suportă integral din bugetul FNASS. Deci, practic, dacă avem copilul pentru care s-a dispus măsura carantinei sau izolării, da? Iar noi, ca și părinți, nu avem dispusă măsura carantinei sau a izolării, avem dreptul la un concediu medical pentru supravegherea și îngrijirea copilului bolnav. Da? S-a introdus și această situație. Exact. Și o să vedem când ajungem la modificări ce cod de indemnizație are acest nou tip de concediu. Da. Ok. Ok. Vorbim mai departe despre ce modificări au fost aduse legii pensii prin legea 74 pe 2022. La fel avem legea ce a intrat în vigoare din data de 3 aprilie 2022, iar conform acestei legi, salariații care au lucrat în grupa 1 și sau a doua de muncă în termocentrale pe bază de cărbune, incluzând unitățile de extracție a cărbunelui, vor beneficia de reducerea de vârstă aplicată grupei de muncă. Pot beneficia la cerere și cei care sunt deja pensionari
și fac parte din aceste grupe de această modificare, recalculându-se drepturile de pensie și se vor acorda începând cu luna următoare celei în care a fost depusă solicitarea. Însă, dacă în urma recalculării este o pensie mai mică decât cea pe care o aveau anterior, vor păstra cuantumul mai avantajos. Da? Deci va rămâne pensia cu valoarea mai mare, nu se va micșora. Da, vorbim mai departe și de noile valori aplicabile etichetelor de masă, culturale și de creșă. Avem pentru semestrul întâi al anului 2022, începând cu luna aprilie 2022, valoarea sumei lunare care se acordă sub formă de etichete de creșă este 520 de lei. Valoarea se aplică și pentru primele 2 luni ale semestrului 2 ale anului 2022, respectiv august 2022 și septembrie 2022. Pentru etichetele culturale acordate lunar, valoarea crește cu 10 lei, ajungând la 170 de lei, iar cea a etichetelor culturale acordate ocazional crește cu 20 de lei, ajungând la 350 de lei. Da? Ambele valori sunt valabile începând cu primul semestru al anului 2022 și se aplică și pentru primele 2 luni ale semestrului următor, respectiv august și septembrie 2022. Și etichetele de masă cresc cu o valoare destul de mică, de la 20,09 lei la 20,17 lei, începând cu luna aprilie, adică din semestrul 1 2022, conform ordinului emis 366 pe 2022. Da? Să ținem cont că avem aceste noi modificări. Bine, pentru etichetele de masă care se acordă de către angajatori, valoarea poate rămâne și sub acest plafon, însă maximul este de 20,17 lei. Sau nu neapărat, putem acorda și mai mult de 20,17, dar mai pe alt regim fiscal, da? Exact, fără să mai beneficieze de aceleași facilități. Da. Da. Ok, da. Deci dacă acordăm tichete de creșă, atenție să ne modificăm valorile prin aplicații sau prin regulamentele interne, la fel și tichetele culturale. Exact, da? Dacă dorim să le acordăm tot în valoare maximă și tichetele de masă. Da. Mai avem o altă modificare adusă legii pensiei, legea 76 pe 2022, unde se completează articolul 106 din legea 263 privind sistemul unitar de pensii publice. Și ce aduce nouă această lege este că în termen de 5 zile de la data emiterii decizii, Casa Teritorială de Pensii va comunica și angajatorului o informare cu privire la emiterea deciziei de pensionare pentru limită de vârstă, pensie anticipată, anticipată parțial sau de invaliditate. Da? Informarea aceasta va cuprinde numele și prenumele persoanei, tipul deciziei de pensionare, precum și data emiterii acesteia. A fost trimisă oricum ulterior o informare de către CNPP pentru a comunica angajatorului informațiile cu privire la emiterea acestei decizii. O persoană care solicită înscrierea la pensie trebuie să prezinte, pe lângă documentele necesare prevăzute de legislația cadru în domeniul pensiilor, și o adeverință eliberată de angajatorul la care își desfășoară activitatea la data la care solicită înscrierea la pensie, din care să rezulte datele de identificare ale angajatorului: adresa, e-mail, fax, număr de telefon. Și în cazul persoanelor care desfășoară concomitent activitate la mai mulți angajatori, la dosarul de pensie se depun adeverințe eliberate de fiecare angajator în parte. Da? Pentru că tot existau până acum astfel de situații în care angajatul primea decizia de pensionare, dar nu și aducea la cunoștință angajatorului. A fost introdus acest articol în legea pensiei pentru a nu mai exista astfel de situații și pentru ca și angajatorul să fie informat în timp. Termenele din codul muncii, da? Să încetăm contractul de muncă, să... Exact, da. Și așa mai departe. Ok. Deci, practic, vom fi și noi informați de către Casa de Pensii în termen de maxim 5 zile, da? Da. Dar, bineînțeles, cum a trimis informarea CNPP, să existe și o adeverință în care să aibă și datele angajatorului Casa de Pensii, pentru a putea trimite informarea. Bine, ar putea să le ia din declarație, da? Da. Da. Ok. Ok.
Avem o ordonanță de urgență 36 pe 2022 privind șomajul tehnic decontat de stat firmelor afectate de conflictul armat din Ucraina. Da? Deci, ce aveam noi până acum, ce am avut, până la încetarea stării de alertă referitor la șomajul tehnic pentru angajatorii care aveau activitate restricționată în urma pandemiei de COVID-19. Acum intervine această ordonanță, șomaj tehnic decontat de stat firmelor afectate de conflictul armat din Ucraina, care are practic se desfășoară tot la fel, în aceleași limite. Astăzi, de fapt ieri, cred că s-au publicat în monitor oficial și formularele. Așa, și doar că se aplică altor tipuri de angajatori. Da? Având în vedere faptul că întreruperea importului și exportului de produse din și către Ucraina, Rusia și Belarus a condus la afectarea activității unor angajatori din România, care din cauza imposibilității efectuării de tranzacții comerciale sau bancare cu operatorii economici din Ucraina, Rusia și Belarus se confruntă cu dificultăți în ceea ce privește aprovizionarea cu materii prime și materiale, precum și cu lipsa piețelor de desfacere. Guvernul României a aprobat astfel o serie de măsuri menite să vină în sprijinul companiilor afectate de acest conflict armat din Ucraina, precum și de restricțiile aplicate Rusiei și Belarusului. Da? Și astfel, începând cu data intrării în vigoare a acestei ordonanțe, adică 8 aprilie 2022, și până la sfârșitul anului, 31 decembrie 2022, pentru perioada suspendării temporare a contractului individual de muncă din inițiativa angajatorului, potrivit articolului 52 aliniatul 1 litera C din Codul Muncii, indemnizațiile de care beneficiază salariații se stabilesc la 70% din salariul de bază, corespunzător locului de muncă ocupat, și se suportă din bugetul asigurărilor pentru șomaj, dar nu mai mult de 75% din câștigul salarial mediu brut prevăzut de legea bugetului asigurărilor de stat pe anul 2022. Da? Deci era așa, pe anul 2022 câștigul este de 6.095 de lei. Câștigul salarial mediu brut. Avem 75% din el, plafon maxim. Da, da, exact. Da, și de prevederile acestea pot beneficia următoarele categorii de salariați. Salariații angajatorilor afectați în mod direct sau indirect de imposibilitatea efectuării de tranzacții comerciale cu operatorii economici din Ucraina, Rusia și Belarus, ca urmare a efectelor generate de conflictul armat din Ucraina, și care înregistrează o diminuare a încasărilor cu un procent de minimum 20% raportat la încasările realizate în ianuarie 2022, sau la încasările realizate în luna similară a anului 2021, comparativ cu luna pentru care se solicită această indemnizație de șomaj. Da? Și, de asemenea, salariații angajatorilor supuși sancțiunilor internaționale și care au instituite măsuri restrictive în raport cu acțiunile care subminează sau amenință integritatea teritorială, suveranitatea și independența Ucrainei și care au fondurile sau resursele economice blocate prin ordin emis de președintele Administrației Naționale de Administrare Fiscală. Da, deci aceste două tipuri de salariați, aceste categorii de salariați se încadrează în această ordonanță. Trecem mai departe la proiectul de lege privind modificarea legii insolvenței. Am trecut, ce era practic mai important în acest proiect de lege, va transpune în legislația noastră directiva europeană, da? 1023 pe 2019 și vizează modificarea legii privind procedurile de prevenire a insolvenței și de insolvență prin introducerea unor aspecte importante legate de procedurile de prevenire a insolvenței, modalitatea de informare a contribuabilor privind dificultățile de plată și va aduce la fel noutăți concordatului preventiv. Da? Conform proiectului de lege vor fi introduse noi detalii despre avertizarea timpurie a debitorului, care să permită detectarea circumstanțelor care ar putea da naștere unei stări de dificultate sau a probabilității insolvenței. Această avertizare ar urma să fie emisă printr-o notificare de tip alertă în spațiul privat virtual, urmând să fie comunicate obligațiile către bugetul de stat al contribuțiilor sociale și șomaj restante și cuantumul lor. Da?
și prin procedura acordului de restructurare se va înlocui mandatul ad hoc. Datornicului îi se va permite să realizeze împreună cu un practician în insolvență și să negocieze cu creditorii un acord de restructurare, urmând ca ulterior să fie cerută confirmarea acestuia de către un judecător, la fel ca mandatul ad hoc, care va dispărea complet din legea insolvenței. Acordul acesta de restructurare va fi tot o procedură de prevenire a insolvenței. Da? Acordul acesta, planul de restructurare, va fi considerat votat dacă este votat de cel puțin 50% plus unul din creditori, în fiecare categorie de creanțe menționate anterior. Și pentru debitorii cu o cifră de afaceri sau cu venituri brute de până la 500.000 de euro anual, nu va fi obligatorie constituirea categoriilor de creanțe. Da? Proiectul de lege prevede și posibilitatea ca în cazul creanțelor salariale care nu pot fi acoperite din fondurile companiei stabilite prin planul de restructurare, diferența să fie completată din fondul de garantare a creanțelor salariale. Da, vor fi introduse dacă se va aproba acest proiect de lege. Momentan este doar la stadiul de proiect. Vor fi măsuri care să prevină, practic, această intrare în insolvență. Măsuri referitoare la salariați, da? Da, da. Ok, și vorbim acum despre noul model unic al certificatelor de concediu medical. Avem, cum spuneam mai devreme, introdus un nou tip de concediu medical, concediu pentru îngrijirea copilului carantinat din cauza unei boli infectocontagioase. Și de asemenea am avut introdus din luna martie concediul pentru îngrijirea unui bolnav cu afecțiuni oncologice. Da? Aceste două tipuri de concedii medicale. Concediu pentru îngrijirea pacientului cu afecțiuni oncologice a fost introdus în legea 24 din 2022. Poate avea o durată maximă de 45 de zile calendaristice pe an pentru un singur pacient. Cuantumul brut al acestei indemnizații este de 85% din media veniturilor brute lunare din ultimele 6 luni, din cele 12 luni în care se constituie stagiul de cotizare. Este suportat integral din bugetul Fondului Național de Asigurări Sociale de Sănătate, iar concediul acesta medical va avea cod de indemnizație 17 la completarea certificatului medical. Și pentru concediul medical pentru îngrijirea copilului carantinat sau izolat, acesta va avea cod de indemnizație 92, ca și denumire va fi supravegherea și îngrijirea copilului în vârstă de până la 18 ani, pentru care s-a dispus măsura carantinei sau a izolării, bineînțeles numai în cazul asiguraților, pentru care nu se dispune măsura carantinei sau izolării, cum am discutat mai devreme. Da, părinților, da, practic, sau exact, da. Îngrijitorii, tutorii. Formularele de certificate de concediu medical care sunt în prezent în vigoare vor rămâne până la data intrării în vigoare, care sunt în prezent și care vor rămâne și după data de intrare în vigoare a prezentului ordin, până la epuizarea stocului existent, dar nu mai târziu de 31 decembrie 2022. Okay. Da, deci pe formularele prevăzute, pe codurile de indemnizație 92 și 17, medicul specialist sau, după caz, medicul curant va înscrie în rubrica observații codurile acestea, da? 92, respectiv 17. Dacă nu sunt formularele noi, da? Dacă sunt tipărite corect, adică conform formularului nou, atunci nu mai e nevoie de înscrierea pe rubrica de observații. Da. Pentru cele care nu au, va înscrie în rubrica observații 92, exact. respectiv deci, atenție, 17. Când introducem certificatele de concediu medical în aplicații, da? Să ne uităm și pe spate să vedem dacă au vreun înscris special. Da. Okay. Și după cum spuneam, concediul medical de tip, acest tip de indemnizație 92 este 100%, iar cel pentru îngrijire pacient cu afecțiune oncologice 85%. Da? Da. Ok. Și fiecare urmează tratamentul fiscal al... Da. Da.
Okay. Și bineînțeles, văd că, adică ca și cum vor fi completate concediile medicale care nu au aceste coduri de indemnizații, în rubrica observații, trece codul și utilizează semnătura și parafă medicul respectiv. Ok. Bine, așteptăm să se modifice și declarația 112 ca să putem să le introducem. Da. Urmează. Ok. Avem, bineînțeles, modificări și normelor de aplicare a concediilor medicale. Au fost introduse aceste două tipuri noi de concedii medicale, de care spuneam. Cum spuneam, cel pentru îngrijirea pacientului cu afecțiuni oncologice cu durată de cel mult 45 de zile calendaristice într-un an pentru un pacient, iar certificatul de concediu medical pentru îngrijirea pacientului cu afecțiuni oncologice în vârstă de peste 18 ani se eliberează persoanei asigurate care, cu acordul pacientului oncologic, îl însoțește pe acesta la intervenții chirurgicale și tratamente de către medicul specialist al pacientului oncologic. Da? Prin ordinul acesta de modificare al normelor se reglementează și modelul de acord pe care pacientul cu afecțiuni oncologice și-l poate exprima pentru o singură persoană, la fiecare tratament sau intervenție chirurgicală. Aici indemnizația este 85%, cum spuneam, din ultimele 6 luni, din cele 12 din care se constituie stagiul de cotizare. Și al doilea tip, cel pentru îngrijirea copilului bolnav cu vârstă de până la 18 ani, în cazul în care se află în carantină sau izolare, valoarea indemnizației este de 100% din media veniturilor brute din ultimele 6 luni, din cele 12 din care se constituie stagiul de cotizare. Deci ambele tipuri de concedii medicale trebuie să aibă și stagiul minim de cotizare. Exact, da. Da. Și avem, stai un pic, am văzut o întrebare la care aș putea să răspund pe loc. Da? Deci, practic, nu trebuie să fie, nu trebuie să existe grade de rudenie, da? Pentru îngrijirea pacientului cu afecțiuni oncologice, cum ai zis și tu, Cris, mai devreme, beneficiază, da, de concediu și indemnizație persoana în vârstă de peste 18 ani, care cu acordul pacientului îl însoțește pe acesta la intervenții chirurgicale și tratamente prescrise de medicul specialist. Exact, da. Ok. S-a reglementat prin modificarea normelor de aplicare și acordul, modelul acesta de acord. Așa arată și practic acesta va trebui completat de către pacientul cu afecțiuni oncologice. Exact, da. Și semnătura și așa. Dacă se reglementează acolo. Dacă salariatul este surdomut sau așa, se utilizează limbajul specific, da? Da. Ok. Deci, practic, salariatul, pacientul, da, își dă acordul ca persoana X să-l însoțească la tratament și intervenție chirurgicală, da, și mai departe să-l îngrijească. Da. Iar respectiva persoană va primi pe baza acordului și, bineînțeles, a altor documente medicale pe care le are pacientul cu afecțiuni oncologice, concediul medical. Exact, da. Ok. Bun. Acum, hai să vedem. Da. Hai să vedem mai întâi că sunt 3 persoane care au ridicat mâna. Ok. Și să le dăm... E că nu, eu nu mai văd. Doamna Jenny, cred că i-am dat eu acum. Aveați o întrebare? Cred că a ridicat mâna de la început, nici am văzut, da. Ok, deci mai departe. Doamna Diaconu. Nu e pe fază. Mai e o doamnă. Doamna Silvia Merla. Doamna Silvia. Ok, hai să vedem întrebările. Și doamna Silvia Toma. Mai e? Da. Alo, mă auziți? Da.
Bună ziua, scuze. Am văzut că s-a modificat și modelul cererii care se depune pentru decontarea concediilor medicale. Da. Din păcate, nu am reușit să înțeleg de ce în cadrul acestei anexe se menționează conform articolului 64 și se face și un asterix în care se scrie că, practic, se vor trimite doar concediile medicale doar asupra celor care au intervenit modificări. Din logica mea, presupune că această anexă ar fi, practic, cea care se transmite după ce inițial s-a depus o cerere și cu dosarul pentru decontarea indemnizațiilor de concediu medical, iar casa a avut ceva probleme, modificări, depunere rectificativă în sfârșit, în urma notificării casei și redepune această anexă. Dar, după logica mea, ar trebui să rămână două tipuri de anexe, una inițială și cealaltă care să aibă menționat acest aspect conform articolului 64, ceea ce prin normele actualizate în urma ordinului 1166 nu regăsesc două anexe. Da, știu. Asta a fost problema noastră atunci când s-a modificat. Teoretic este, adică așa cum reiese din legislație, este una singură, din păcate. Și o depunem pe aceea și la început și ulterior când avem corecturi. Dar în continuare, certificatele de concediu medical se depun toate, dacă am, să spunem că am unul singur de contare de la casă și încă 5 care nu sunt din fondul societății. Le depun pe toate 6, da? Le depun pe toate, da. Doar dacă nu am nimic, atunci nu depun. Am înțeles. Da. Super. Și mai aveam o întrebare, scuze că întrerup. În condițiile în care un certificat de concediu medical nu are stagiu și atunci indemnizația va fi 0, se declară în 112 sau nu? Da, pentru că este absență motivată. Da? Deci trebuie să motivăm cumva faptul că salariatul a lipsit de la muncă. Da. Super, perfect. Vă mulțumesc din suflet. Cu drag. Și felicitări pentru toate prezentările. Aștept cu nerăbdare și următoarele. Mulțumim. Ok. Dacă mai este altcineva care dorea să vorbească sau să întrebe, dacă nu, o să luăm întrebările de pe chat. Ai reușit să identifici prima? Unde? Așa. Material de prezentare, dar o să-l primiți și înregistrarea webinarului. Deci o să primiți un link cu înregistrarea webinarului care va fi postată, da? Deci materialele nu se trimit pe mail sau către participanți și doar veți putea vizualiza înregistrarea. Ok. La ce doamna Carmenisop întreba dacă asigurații nu au stagiu se va plăti acest tip de concediu medical, presupun că se referă la cele două tipuri noi de concedii medicale care au apărut și am discutat, adică în prezentare v-am spus că ambele tipuri de concedii medicale, acestea noi introduse, au nevoie de stagiu de cotizare pentru a fi plătite. Da. Ok. Referitor la modificarea conform legii 73 pe 2022, acest tip de concediu medical întrerupe stimulentul de inserție? Nu îl întrerupe, da? Nu. Deci, chiar dacă nu sunt venituri supuse impozitului, ne referim la concediu medical pentru îngrijirea copilului bolnav aflat în carantină și în izolare. Dar chiar dacă nu e supus impozitului, el este, doar concediile de maternitate sunt exceptate adică intră în categoria veniturilor obținute care întrerup stimulentul de inserție, da? Da. Aici ai răspunsul, Miha, cu referitor la concediul pentru îngrijirea pacientului cu afecțiuni oncologice. Da, cu gradele de rudenie. Gradele de rudenie, da. Ok. Pot lua mai multe persoane concediu medical pentru afecțiune, adică pentru fiecare intervenție, aparent, da. Da, dacă vreau să mă însoțească mama la o intervenție și iubitul la o altă intervenție, atunci am această liberă alegere, ca să zic. În baza declarației, persoanele respective primesc concediu medical. Da? Exact. Pe acordul respectiv trecem numele persoanei care însoțește pacientul cu afecțiuni oncologice și se aplică pentru fiecare tratament pentru persoana respectivă. Da. Acordul rămâne la medic, trebuie să ajungă și în atenția angajatorului, că conform modificării normelor ar trebui depus practic și atunci când depunem concediile medicale.
Exact, deci atunci automat trebuie să vedem și noi că salariatul, pacientul și-a dat acordul pentru ca salariatul nostru să-l însoțească la proceduri, da? Ok. Ok, hai să vedem. O întrebare, dacă nu are legătură cu 100% cu subiectele discutate de azi, se poate adăuga clauza de mobilitate cu clauza de telemuncă? Din punctul meu de vedere, nu prea, da? Clauza de mobilitate ce înseamnă, practic? Ea mi se acordă mie ca salariat pentru disconfortul de a nu avea un loc fix de muncă, da? Pentru a nu avea rutina aceea psihologică, da? Mă trezesc dimineața, mă duc la același birou cu aceiași colegi și așa mai departe. Da? Mi se acordă o prestație suplimentară în bani, da? Care știm, conform codului muncii, nu are limită și așa mai departe. Și acum avem un nou tratament fiscal pentru ea. Telemunca ce înseamnă? Practic că nu îmi desfășor activitatea în altă locație, în afară de locul stabilit. Da? Deci una e telemunca, alta este clauza de mobilitate. La telemuncă am un loc stabilit, un loc fix, biroul la care trebuie să ajung. Da, dacă nu, de comun acord cu angajatorul, decid să nu merg la birou și să-mi desfășur activitatea în altă parte, asta e fix treaba mea. Am stabilite clauzele prin actul adițional, da, clauzele conform legii referitoare la telemuncă și așa mai departe. Mobilitatea, aici nu am un loc fix de muncă, nu am unde să mă duc câteodată când vreau să mă duc și să-mi văd colegii. Da? Și atunci, din punctul meu de vedere, nu pot să le dau împreună și clauza de mobilitate și telemuncă. Da? Pentru telemuncă am acei 400 de lei maxim acordați prin act adițional, da? Și facilitate pe codul fiscal. La mobilitate este altceva, nu avem limită, dar avem limită pe tratament fiscal. Da? Mai nou. Sper că s-a înțeles ce vreau eu să transmit. Ok, ce întrebare mai era aici? În legătură cu plata șoferilor care au diverse ore de detașare în Uniunea Europeană, cum se recomandă să se facă plata acestor ore? Putem introduce indemnizațiile de detașare pe stat, neimpozabile, încadrându-se în noul în plafon? Acum, aici, cum doriți, da? Statul de salarii reflectă, practic, salariile brute, orele lucrate și așa mai departe, conform ordinului, da? Și modelului inclus în ordinul privind documentele contabile, da? Aici, eu personal, am recomandat să le pun pe statul de salarii, da? Odată cu plata salariului la sfârșit, indemnizații de delegare sau de detașare neimpozabile, se includ în plafon și se adună cu salariul net. Da? Dar atenție că aici cumva avem și pe codul fiscal o prevedere că indemnizațiile impozabile, da, se taxează în luna aprobării de contului, da? Care poate să fie cu o lună ulterioară și așa mai departe. Da? Deci atenție că trebuie să ne uităm la ambele și să le corelăm. Dacă avem cumva neimpozabile și impozabile, să le corelăm cu momentul decontării. Da? Puteți să le dați și separat, da, prin contabilitate, dar eu nu văd de ce nu le-ați pune pe statul de salarii. Da? La sfârșit, indemnizații neimpozabile adunate cu salariul net. Ok. Aici mai avem o întrebare la angajarea unui cetățean din Ucraina. În ce limbă se întocmesc documentele de angajare, contract, anexe, etc. Limba română. Da? Deci limba română este cea care prevalează. Putem să le facem în 7 limbi, să împărțim foaia în mai multe coloane și să le punem și română, și engleză, și franceză, și ucraineană, și rusă, și eu știu ce limbă mai departe. Limba română este cea care prevalează. Da? Atenție că avem obligația să explicăm salariatului, da, condițiile și drepturile și obligațiile și așa mai departe. Da. Stăm cu el înainte să-l angajăm, îi explicăm absolut tot ce scrie în contractul de muncă, da, și eventual dacă suntem, eu recomand și un fluturaș, da, cu
eu știu ce reglementări speciale avem noi diferite față de țara din care provine și semnăm contractul, varianta română este cea aprobată de legislație. Da? Ok, cred că e aici o întrebare referitoare la aplicație. Concediu medical cod 07, în SAL se poate bifa opțiunea plată integrală, FNASS sau plată parțială. Cred că a fost perioada aceea în care... A fost perioada la început, da? Ok. Mulțumim. Aici adresați-vă și suportului, că vă pot răspunde, dar da, a fost o perioadă la început când nu era clar și atunci, nu că nu era clar, se plătea parțial și apoi... Da. Și ulterior, când s-a introdus aceea cu doar primele 5 zile. Primele 5 zile, da? Da. Limită pe clauza de mobilitate nu avem, limită de bani, cred că vă referiți, da? Conform codului muncii se acordă sume și atât, în situația în care salariații nu au loc de muncă fix. Puteți merge acum cu valoarea maximă, da, de facilitate fiscală sau puteți merge cu mai mult și atunci, sau cu mai puțin. Și atunci, dacă aveți sume mai mari, intră pe taxare full. Ce depășește. Exact. Da. Așa, pentru cei 400 de lei pentru telemuncă este necesar să întocmim acte adiționale. Da. Având în vedere că avem obligație și pe legea referitoare la telemuncă, da? Să scriem acolo prestațiile în bani care se acordă, dacă se acordă. Dacă le acordăm, atunci le trecem în acte adiționale. Concediile medicale cu cod ce se plătește 100% au nevoie de stagiu de cotizare, depinde de concediu medical. Da, avem reglementări pe ordonanța 158 referitoare la fiecare concediu medical și la stagiu și sumele de plată, da? Ok. Dacă nu face referire la subiectul discutat astăzi, vă rog eu frumos să ne dați un mail, o să vă lase Cristina adresele noastre de mail și vă răspundem ulterior, da? Ok, deci o să ne uităm pe întrebarea aceasta. Ultima. Ok, și mai avem, cred că aici. Da. Cele 42 de zile. 45, cred că erau. Așa, s-au acumulat la nivel de pacient. Hai să citim imediat, că avem legea deschisă. Imediat. ...45, da. Da. Așa. La care se referă? La cel pentru pacient cu afecțiuni oncologice. Ok. Deci, durata de acordare a concediului și a indemnizației pentru îngrijirea pacientului cu afecțiuni oncologice este de cel mult 45 de zile, în interval de 1 an, pentru un pacient. Pentru un pacient. Exact. Ok. Deci, chiar dacă sunt mai multe persoane care beneficiază de... Da, va fi destul de greu de gestionat și verificat. Pentru pacient. Da. Acum, medicul care acordă concediile medicale ar trebui oricum să aibă o evidență a zilelor de concediu medicale acordate. Da, medicul mai departe nu știu dacă are evidența zilelor pentru pacientul respectiv, are evidența pacientului lui, da? Da. Adică salariatul nostru. Nu, clar. Aici cred că va trebui să fie reglementare între casele de sănătate și medici, da? Sperăm să nu intre în atribuțiile noastre, așa cum au intrat verificarea certificatelor de concediu medical și așa mai departe, că știți că avem obligație pe ordonanța 158 să verificăm și să respingem în plată dacă certificatele sunt completate eronat. Ok. Mai era o întrebare, văd, pentru activitatea de transport, cum se încadrează indemnizația șoferului plecat 25 de zile în Uniunea Europeană în cazul în care luna are 22 de zile lucrătoare? Hai să vedem, că pe noile prevederi ne spune că trebuie să raportăm la număr de zile lucrătoare din lună. Din lună, da. Diurnă, ca și cu plafonul respectiv.
Ia să vedem. Deci, plafonul aferent valorii a 3 salarii de bază corespunzătoare locului de muncă ocupat se calculează prin raportarea celor 3 salarii la numărul de zile lucrătoare din luna respectivă, iar rezultatul se multiplică cu numărul de zile din perioada de delegare, detașare / desfășurare a activității în altă localitate, în țară sau în străinătate. Da? Deci aici, pentru aplicarea plafoanelor, da? Va trebui să ne raportăm la număr de zile lucrătoare din luna respectivă. Da? Este fix aceeași situație ca și la tichetele de masă, unde se lucrează în ture, că nu pot să depășesc 20 numărul de zile lucrătoare din luna respectivă. Da. Sper că am lămurit cumva. Da? Uite, ne zice o doamnă că s-ar putea să se înscrie numele pacientului pe certificat. Da. Ar fi, așa cum este și la certificatul de îngrijire. Exact, de îngrijire Copil bolnav, unde trecem CNP-ul. Da. Atunci, da, trebuie să se modifice formatul de concediu medical și vedem acolo, cu noile coduri. Ok, bine. Ok. Dacă nu mai aveți întrebări, noi vă mulțumim foarte mult. Am fost 252, 254 și au fost mai mulți în cursul sesiunii. Ne vedem luna viitoare, da, cu modificările lunii mai. Dacă aveți întrebare, dacă vreți să vă prezentăm soluțiile noastre, da, îl avem pe Aurelian, directorul Departamentului de Vânzări. Dacă aveți întrebări referitoare la partea de consultanță, da, vă apelați la Cristina, vă rog. Da? Da, aveți aici adresele noastre de mail. Exact. Bine. Mulțumim frumos. Mulțumim. O zi bună. Bună ziua.